Bună tuturor! Astăzi facem un unboxing cu ce am primit de la Avon plus ce mi-am luat eu. E un coleț destul de mare, so bear with me. Haideți să-i dăm drumul. De la ei am primit acest parfum Today, Tomorrow, Always, The Moment. Așa arată și parfumul, el este noua lansare a campaniei 11 și vă recomand să îl testați și voi pentru că miroase demențial și o să vedeți foarte mult content despre el pe contul meu. Am primit și acest săpun de la Planet Spa cu extract de ceai verde, sunt tare curioasă cum miroase. Am primit și acest lipici de gene care este clear și nu are latex în el, ceea ce este foarte bine. Voiam să-l încerc de mult, deci sunt super bucuroasă că l-am primit, arată super fain. Am primit și această brățară super drăguță. E perfectă pentru o ocazie specială, gen o nuntă sau un botez sau whatever, o petrecere poate. Și arată foarte fain. Pe acesta l-am achiziționat eu și este un creion de sprâncene în nuanța brunet microfine și arată ceva de genul. Este super fain. Mie îmi place foarte tare nuanța, este un pic mai închisă, eu sunt brunetă și cred că ar merge foarte bine. De astea sunt foarte entuziasmată. Sunt două rujuri cu sclipici la capăt și două farduri de pleoape tot așa cu sclipici la capăt. Sunt foarte curioasă cum arată, deci haideți să vedem. Fardul de pleoape în nuanța Lilac Sparkle, sper că pronunț bine. Cel maro este în nuanța Smoky Bronze și ăsta arată foarte fain. Rujul în nuanța Mauve Crystal arată super fain glitterul. Și acesta este rujul în nuanța Nude Glamour. Și asta e super drăguț. Și tot din această colecție am primit și acest fard verde. Haideți să vedem cum arată și acesta. Pe acesta l-am primit. Așa arată și fardul acesta de pleoape. Este în nuanța Mint Jewel, dacă zic bine. E foarte frumos și acesta, glitterul este superb. Am primit și această paletă care este pentru sărbători, dar o mai am o dată și îmi place super mult. Cred că am și un video cu ea pe pagină, dacă nu mă înșel. Mi-am luat și acest creion de la Color Trend în nuanța Skin Bikini, dacă mi-aduc eu bine aminte, da. Și arată ceva de genul acesta. Este foarte superb și acesta și este pentru everyday gen look. Încă nu am terminat unboxing-ul, haideți pentru partea a doua ca să vedem ce mai am pe aici.